ce lucruri bune, ce locuri mari, ce oameni mari au fost odată și acum nu mai era nimic. Veniseră asirienii, îi luaseră pe evrei, i-a dus în Asiria, a adus din Asiria alți păgâni aici și totul a ajuns o amestecătură. Lume amestecată cu creștinism. Ce rezultă? Lume. Tare mi-e teamă că o să mai depășim un sfert de oră. Dacă mă lăsați, e deja 6:20. La 6:30 trebuie să terminăm. Eu nici n-am început. De-abia suntem la introducere. Ce facem? Ne oprim? Mai continuăm un pic. Răbdați-mă un pic. Și Cartea Sfântă spune că a ajuns exact la momentul potrivit. Nu era ceas. Era ceasul lui Dumnezeu. Când se așeza lângă fântână, hop, sosește și cine? Ființa programată de Dumnezeu, aleasă de Dumnezeu, scumpă înaintea lui Dumnezeu. Cine? O femeie. Cea mai disprețuită femeie din Samaria. Dumnezeu zice, vino. Dar sunt o păcătoasă. Vino. Tocmai pentru că ești o păcătoasă. Tocmai pentru că toți te vorbesc de rău. Tocmai pentru că toți te disprețuiesc. Eu te prețuiesc. Vino. Și am împins-o. La ora 12, în toiul căldurii, când toți stăteau la umbră, cum e acolo, întâlnire dumnezeiască. Sfântul lui Dumnezeu aici la fântână și hop, sosește și ființa iubită, atrasă de dragostea lui Dumnezeu. Cine? Samariteaca. Nici măcar numele nu-i se spune. De ce nu-i se spune numele? Că poate sunt și eu la fel. Și în loc să zic Samariteanca, zic Nelu, George, Roxana, cum ne cheamă pe fiecare. E fără nume, ca să-mi pun eu numele. Doamne Iisuse, am venit la întâlnirea cu Tine la ora aceasta. Hai să vedem ce se întâmplă. Programare dumnezeiască. Iisus ostenit de călătorie. El lucrează prin împrejurări. S-a făcut că e ostenit? Nu, era ostenit. Atât de ostenit de călătorie încât drăgălașii ăștia de ucenici, puternici, s-au dus în cetate să cumpere de ale mâncării și el a zis, eu mă așez pe alea. Nu mai poți? Ce nu mai pot? Fiul lui Dumnezeu. Cât de om adevărat a fost. N-a ales un trup de ăsta să, cum fac ăștia astăzi, prin filmele lor, Superman, puternici, karate, ce mai faceți? Acte marțiale, ridicături, greutăți, mișcări, nu mai e nimeni ca mine. Uitați-vă la Fiul lui Dumnezeu. Ce faci, Doamne? Ce nu mai pot? Mă șesc pe el. Dumnezeu folosește oboseala, folosește osteneala, folosește orice. Și ia așez pe ea. Nu mai pot, nu mai pot. S-a așezat. Minune Dumnezeu. Dacă nu se așeza, dacă mergea mai departe, nu se întâlnea. Așa aranja Dumnezeu lucrurile. De aceea să nu disprețuim nimic. Ești ostenit. Doamne, ce vrei să scoți din osteneala asta? Poate o rugăciune. Poate te apuci de Biblie, că dacă poți, dă-i mai departe. Și până îi dai, tot îi dai, cu ce te alegi? Și aici, bă, zice, am obosit. Păi e bine, ia pune mâna pe Biblie. Păi de ce? Păi să te întâlnești. Cu cine? Păi să te întâlnești cu Domnul Iisus. Citești Ioan 4 și te întâlnești cu El. Mare minune. E bună și osteneala. E rău de ăștia care nu ostenesc deloc. Te ferească Dumnezeu. Hai! Până unde? Ce până la cimitir? Până în cer! Iisus ostenit de călătorie. Se șeză jos. Dar numai că e ostenit. Atenție! Îi e și foame și îi e și sete. Și vine femeia. Vine femeia săraca la ora 12. Știți de ce vine la 12? Să scape de gurile rele. Să scape de ochii românești. Uite așa îl vezi. Ăștia sunt ochii românești. Fac clic, totul. Orice. După aia spune toate mișcările. Ordonați n-aveți ochi de ăștia. Ochii românești. Ăștia trebuie să se pocăiască. Ochii românești. Și de ce fabricați sunt? Românească. Văd tot. Și biata femeie zice, mă duc la prânz, să scap de ochi, de prea mulți ochi.
Și vine, când se scoate și apă, să fie. Domnul Iisus, dăm să beau. Ce smerenie! El a făcut oceanele. Putea să apese din stâncă, curgea apă. Știți în vechime. Stăpân. Dăm să beau. Asta ne învață ceva. Există o legătură între El și noi. Vrea ceva de la noi. Vrea inima noastră. Vrea viața noastră. Este o legătură între El și noi. Ne-a făcut pentru El. Este rudenia noastră cea mai de aproape. Dăm să beau. E ceva natural. Ești al meu. Biata femeie săraca ca și noi zice, aoleu, cine ești? Cine ești? Mă uit la tine după straie, parcă nu ești de-al nostru. Tu ești iudeu, eu sunt samariteancă. Cum de-n ce? A rămas zdrobită femeia. Era ceva istoric ca un iudeu și bărbat, auzi. Să bage în seamă o samariteană. Se zice că evreii, între multe lucruri care le mulțumesc, ca să vedeți că sunt de mândri, în fiecare zi mulțumesc că nu sunt femei, adică că sunt bărbați. Mândrie de crapă. Pe cine a ales Dumnezeu? Deci, repet, în general femeile sunt disprețuite, dar să mai fi fost și samariteancă. Și el zice, dă-mi să beau. Ce cinste i-a făcut. Ce cinste ne face astăzi. Ne bagă în seamă, ne prețuiește. Merităm. Nu merităm nimic. De aceea când îți vine câte cineva prin casă, Doamne, prin credință, poate ai venit tu, zice Cartea Sfântă, ca să vedeți cum transformă El toată viața. Păi zice, dacă îi dai cuiva de mâncare în numele meu, zice, mai primi pe mine. Dacă îi dai o haină cuiva, mai primi. Dacă te duci la un bolnav, zice, mie mi le-a făcut. Știți că scrie în Matei 25. Cum se transformă toată viața, devine frumoasă. Când faci totul, în numele Lui. Tot e ușor. Pentru că doar El merită. Și ce veniți binecuvântați Tatălui meu să vă răsplătesc. Doamne, de ce? Păi de ce ai făcut lucru tare? Păi și ce mie mi-ai făcut. Așa scrie în cartea asta. Asta transformă toată viața. Pentru că El e singurul care merită. Dacă nu faci ceva pentru slava Lui, e un chin. E un chin bărbatul, e un chin soția, sunt un chin copiii. Totul e un chin. Dar când este El? Noi acum o să strângem cortul pe ploaia asta. O să ne aducem aminte, Doamne, să e cortul Tău. Dacă e cortul Tău, ne udăm, ne uscăm și mergem mai departe. Dar dacă nu e cortul Tău, cine să pune pe ploaie să strângă cortul? Lasă-l, Domnule, încolo. Totul devine ușor când este în numele Lui. Numele Lui este secretul. Numele Lui este vrednic. Numele Lui ne dă viață și ne dă putere și ne dă har. Și Cartea Sfântă spune în acest dialog că Domnul Iisus îi răspunde niște cuvinte de o duioșie, dacă ar fi acum să intre în inima noastră cuvintele acestea. Dacă ai fi cunoscut tu darul lui Dumnezeu. Ce cuvinte! Și cine este cel ce zice dăm să beau? Tu zici că e un iudeu. Dacă tu l-ai fi cunoscut, tu singur ai fi cerut să bei. Și El ți-ar fi dat apă vie. Cu alte cuvinte, eu ți-am cerut o cană de apă pentru că sunt om, în trup. Sunt Fiul lui Dumnezeu, dar am și o nevoie de apă. Dar dacă tu ai fi știut cu cine stai de vorbă, tu singur ai fi cerut să bei și te-aș fi dat și eu ceva. Ce? Ceva special, ce n-are nimeni. Nici o fântână, nici un magazin, nimeni. Apă vie. Aici este o vorbire personificată, ca să poată să înțeleagă femeia ce înseamnă lucrul acesta. Și mă gândesc și eu pentru noi. O întrebare pentru noi. Cunoaștem noi darul lui Dumnezeu? Cât de mare este? Viața veșnică, de exemplu. Iertarea păcatelor. Împăcarea cu Dumnezeu. Darul lui Dumnezeu. Și atenție! Cine este acela care îți dă acest dar? Noi nu știm cine este. Dacă noi am fi fiecare zi copleșiți de măreția, de slava,